Hei, salutare dragi prieteni și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi, după cum ați văzut și în titlu, vom face colecția mea de slime-uri adevărate. Deci să nu mai lungim mult intro și să începem. Știu că n-am mai postat de mult, dar da, încerc mii de scuze. Ok, și primul slime va fi acesta mov, pe care am dat 5 lei. Da, cam așa arată. Da, mai bine le scot. Ok, îmi place foarte mult. Pe cameră pare mai închis, dar el așa este foarte deschis la culoare. Și cred că este slime-ul meu preferat. Da, îmi place foarte mult. Și da, ne mai trebuie încă 3 abonați și vom face 50 de abonați și vă mulțumesc din suflet. Așa că vă ieșiți din acest video și abonați-vă și intrați din nou, vă rog. Pentru că m-ar ajuta foarte mult dacă aș face 50 de abonați. Ok, l-ați văzut pe aceasta. Este de culoare mauve. Ok. Și este cu sclipici. Nu știu dacă se vede pe cameră. Ba da, se vede. Așa. Deci să îl băgăm înapoi în recipient. Da, slime-urile fac un sunet ciudat. Un sunet inconfortabil. Ok. Următorul slime va fi acesta. Da, este gen verde sau albastru. Ok. Vom încerca să-l scoatem. Wow! Dacă ajunge la 50 de abonați, vom face un slime uriaș. Vă rog din suflet să facem săptămâna asta 50 de abonați. Adică vreau să intru mâine pe canal și să văd 50 de abonați. Dar sigur, în anul acesta vom face 100 de abonați. Sau 200 chiar. Da, el este de culoare albastră și are sclipici. Da, se vede. Hai, focalizează-te. Ok. Și îl vom băga înapoi în recipient. Ok. Următorul slime este acesta. Este culoare albă. Ok. Și se cam rupe. Are textura unei coci. Nu știu. A unei cocă. Da. Dar îmi place foarte mult. Este așa jiggly puțin. E tremurici. Și mie îmi place foarte mult. Are și el puțin sclipici, nu cred că se vede. Se vede? Cred că se vede, da, se vede. Dar este puțin, foarte puțin picios. Da. Înapoi. Da. Le vom băga. Stați puțin. Ok. Acum este timp. Este rând. Ok. Acesta a lăsat apă. Ok. Și pute. Ok, voi reveni după ce curăț masa. Ok, prieteni, și am revenit. Da, trebuie să mă dau mai... Nu, stau așa. Ok, dar nu trebuie să mă vedeți pe mine, trebuie să vedeți slime-urile. Ok, pe acesta clar o să-l arunc. Are miros foarte ciudat, mirosea ou clocite. Ok, și pe acesta îl voi arunca pentru că... Oh my god! Este numai apă! What the fuck?
Pe acestea două, sigur le voi arunca. Da. Să trecem la următorul slime. Următorul slime este acesta. O să vi-l arăt acum, de asta să-l scot. Recipient. Următorul slime. Ok, trebuie să fac puțin. Slime este acesta. Este cu chestiuțe de-astea. Și este și cu niște mărgeluțe și este transparent și este de culoare verde. Eu ador acest slime și îmi place foarte mult. Este așa, nu știu, cred că este perfect acolo. Și dacă vom ajunge la 50 de abonați, nu 50, cred că diseară voi face rutina mea de seară, pentru că diseară mă voi duce iar la fratele meu și iar cred că voi face rutina. De fapt, mâine voi face rutina mea de dimineață. Adică voi face la 50 de abonați rutina mea de dimineață, dacă vreți. Da, cam acesta a fost. Îmi place foarte mult. Ok, dragi prieteni, dacă v-a plăcut